cum să mai trec prin poarta lor. Dacă nu-mi dă un ajutor, de-ar fi să cer la un străin, la frații mei n-au să mai vină. Eu bag și bogății la frații mei ne sărbăm, mai rară mă cu mâna să vezi. Eu bag și bogății la frații mei aștia mele. Aș împărți cu frații mei, cu frații mei, că-ți lumina ochilor mei. Hai, soare! Cum să mai trec prin poarta lor, că nu mi-ar da un ajutor, dar fi să cer la un străin, la frații mei n-am să mai vin. Cum să mai trec prin poarta lor, că nu mi-ar da un ajutor, dar fi să cer la un străin, la frații mei n-am să mai vin. Eu bag și bogății mele la frații mei așa mereu. Aș împărți cu frații mei, cu frații mei, că-ți lumina ochilor mele. Haide, măi, soare, soare! Manito la mine dragă, și face și ce tu faci. Eu vreau de faptul că soare eu. Ora ca la Bobești, haide!
Maru Săranezu, un program frumos pentru voi toți, pentru micuții botezați. Doar 2-3 piese după care urmează Maru Săranezu pentru voi toți. Ajunge imediat. Dăm drumul la un sistem pentru toată lumea prezentă, pentru familia asta frumoasă, cum s-a anunțat pentru micuții botezați. O melodie adevărată. Ține foc acolo puțin. Ce-ține la viața mea, ce-ține la viața
melodie frumoasă pentru toată lumea, pentru toți care își iubesc nevestele. Simeon, cum merge bine cu nevasta mea? Cea mai adevărată melodie. Pentru toți care se vadă cu nevestelor. Și una mai știu.
Thank you.